Gay e viața lui, frumoasă sau urât, e despre el 100%. Dani Mocanu. Am fost rău de mic de când eram la școală, ea liniam pe tot să îmi dea socoteală. Mama prime reclamații de la profesoare, că le iau banii mereu din buzunare. Stăteam în stradă cu băieți de talie grea, că n-aveam ce să văd la cei de vârsta mea. Când ei se jucau eu plecam să mă bat, și așa mi-am dat copilăria peste cap. Iubesc pe mama și tata, la fel iubesc și brigada. Pe strada am învățat să fiu numărul 1, m-am bătut, am riscat și-am dat bine cu bun. Iubesc pe mama și tata, la fel iubesc și brigada. Pe strada am învățat să fiu numărul 1, m-am bătut, am riscat și-am dat bine cu bun. Bani în caz de la 14 ani, dar mama mă certa că erau bani murdari. La început eram prea mic,